Salutare, oameni buni! Hai că mai am un pic și ajung și eu în Germania, unde mâine la München de la ora 13 va avea loc marea petrecere româno-olandeză, înainte de meci, ca să ne fie de bine. Data trecută am purtat noroc la acel 3-0 și ne-am distrat foarte mult la acel fan zone din Olympia Park. Mâine de la ora 13, v-am spus, începe acea petrecere la care vor participa Loredana Groza, Guess Who, Marius Moga, voi fi eu acolo, voi fi MC-ul, povestitorul acestei frumoase întâmplări. Ne vom bucura cu toții, așa cum am făcut o data trecută la România-Ucraina, la cel 3-0 minunat. Să dea Dumnezeu să fie ca atunci, să le purtăm din nou noroc băieților. Avem mare încredere în ei, ne vom bucura din plin. De fapt, toată ziua vor fi tot felul de activări în acel fan zone, vor fi tot felul de concursuri și premii. Va fi bine, iar după ne vom bucura la meci. Hai România, hai băieți, vom fi acolo. Asta este cel mai important. Vorba aia, toată România strigă, hai România! Hai băieți, hai băieți, hai băieți, mai avem